la echilibru. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur, și după cum v-am promis data trecută, astăzi facem o diferențiere specifică, sintetică, cât de sintetică se poate, între narcisic și psihopat. După cum vedeți, a venit și ajutorul meu de nădejde, motanul meu, ca să ne susțină în această explorare a celor două tulburări. După cum spuneam și data trecută, o caracteristică pe care o au ambele tipologii este lipsa de empatie și cred că am fost destul de clară și de specifică privind acest indicator în diagnosticare sau, mai precis spus, în identificare. Atunci când avem empatie, avem parte de o relație, poate mai dificilă, dar sănătoasă cu respectiva persoană. Când avem în vedere lipsa de empatie, avem deja dificultăți. Ne simțim deseori că lucrurile merg greu, că tot timpul ceea ce spunem este interpretat greșit, este interpretat într-un mod amenințător sau într-un mod care aduce prejudicii relației. Și aici intrăm pe zona de manipulare. Un alt criteriu pe care îl regăsim în ambele tipologii este manipularea. Doar că este făcută diferit manipularea. Narcisicul face manipularea într-un mod care să-l pună în evidență cât de grozav și cât de extraordinar este, pentru că pe narcisic îl interesează prioritar să fie în centrul atenției, să fie cel mai grozav, să fie validat de către toată lumea și astfel manipularea capătă un caracter social. Pe narcisic îl interesează să fie validat ca grozav, extraordinar, special, unic, de către toată lumea, în timp ce psihopatul preferă să fie mai soft, adică pe el nu-l interesează să fie în ochii tuturor. Nu-l interesează ca toată lumea să-i spună că este special și extraordinar, pentru că el crede realmente toate lucrurile acestea și ca atare nu are nevoie să fie validate. Manipularea psihopatului este întotdeauna pentru a obține beneficiu. La fel face și narcisicul, doar că beneficiul psihopatului este foarte diferit. Psihopatul urmărește ca obiectiv în manipulare deținerea de bunuri, de putere. Îl interesează să câștige bani, îl interesează să câștige putere, funcții, îl interesează să obțină bunuri, case, mașini, proprietăți, multe, foarte multe. Diferit de narcisic, narcisicului îi place să dețină bunuri, îi place să-i parvină bunuri, doar că manipularea lui are ca scop grandiozitatea. La psihopat, manipularea are ca scop deținerea. Pe narcisic nu-l deranjează dacă partenerul său de viață are foarte mulți bani sau foarte multe proprietăți, pentru că prin afilierea în relația de cuplu îi parvin, le dobândește, n-are nevoie să le dețină. Psihopatul trebuie să le dețină, trebuie să le ia de la celălalt și să ajungă la sine. Cazuri de psihopatii sunt ca atunci când se cuplează cu cineva care are bani și convinge respectiva persoană să-i treacă toate bunurile sau toate proprietățile pe numele său. Aceasta înseamnă deținerea și aceasta este o diferențiere care se face pe manipulare. Manipularea este caracteristică, scopul și modalitatea în care o face este diferită celor două tipologii.
De asemenea, este o diferență în atitudine. În timp ce narcisicul este grandios, dar este modul de a ieși în evidență, nu face circ, deși uneori face și circ, dar de cele mai multe ori vrea să iasă în evidență prin faptul că există, vorbește tare, atrage atenția, captează atenția grupului sau evenimentului sau a situației în care se regăsește, în timp ce psihopatul preferă mai degrabă să fie tăcut, retras, el este mai degrabă ascuns, să nu-i cunoască nimeni planurile, să nu-i intuiască nimeni planurile pe care le are, pentru ca să poată să-și desfășoare planurile în continuare. Este mai degrabă genul care analizează și stă în umbră decât cum face narcisicul de iese în evidență. Desigur, cum spuneam și în ediția anterioară, regăsim caracteristici comune în oameni. Foarte rar aceste tipologii se găsesc separat, complet, ca să poată să fie identificate. Însă, în majoritatea situațiilor, se regăsesc caracteristici comune la ambele tipologii. Astfel, putem să avem în vedere un narcisic în toată plenitudinea lui care nu are comportamentul de a ieși în evidență, este mai degrabă pasiv, adică așteaptă să fie băgat în seamă, nu este foarte deschis privind cum face de obicei narcisicul, să se dea în stambă, să se laude, să epateze foarte mult cu ceea ce are, cu ceea ce vrea să facă, persoanele pe care le cunoaște, statutul pe care îl are. Poate să nu facă foarte mult chestia asta, pe de altă parte, și să se comporte ca un psihopat, rămânând mai în umbră, mai calm, mai liniștit, doar atunci când îi se oferă ocazia să revină către aceste idei de grandoare și această epatare care este centrul universului, al gândurilor și al preocupărilor sale. Așa putem să identificăm că este narcisic și nu psihopat. Psihopatul niciodată nu își dezvăluie gândurile sale adevărate, niciodată nu este, mă refer niciodată într-o relație socială normală. Pentru că ambele tipologii au o anume naivitate și au momente de sinceritate în care pot să expună adevăratele lor gânduri și modalitatea în care o expun este extrem de rațională și de asemenea se pierd în șirul poveștii atunci când spun, doar că evită să facă asta pentru că au observat că există un foarte mare șoc din partea celorlalți și atunci preferă să nu spună. Preferă să păstreze această distanță pentru că distanța pe psihopat îl protejează în planurile pe care le are, iar pe narcisic îl protejează de confruntarea cu realitatea. Vis-a-vis de acest lucru, menționam și în videoclipul anterior, confruntarea narcisicului cu realitatea, cu adevărul până la urmă, contradicția dintre poveștile pe care le spune, contradicția dintre comportamentele sale, contradicția scopurilor între ceea ce zice că vrea să obțină și ceea ce face în plan concret, o confruntare directă nu face altceva decât să-l înverșuneze pe narcisic. Asta vis-a-vis de toate întrebările că dacă îi spunem adevărul, poate se trezește, poate înțelege ce îi se întâmplă
Speranța este la insight, însă, cum explicam și mai devreme, nu există insight-ul în narcisic. Există numai frica de a nu fi dezvăluit, există doar frica ca ceilalți să nu știe cine este cu adevărat și să nu reușească să înțeleagă adevărul despre el, că este gol și că în sine sălășlește numai ură și furie. Este oarecum de compătimit să existe o ființă umană doar cu ură și furie și să nu aibă capacitatea de a se bucura și de a primi plăcerea, mulțumirea, iubirea. Pentru ei aceste noțiuni sunt de neînțeles. Sunt numai termeni teoretici în care nu poți să ai încredere că ele nu există, pentru că ei nu le-au simțit vreodată. Și ei tot ce au trăit a fost furia dezamăgirii și nedreptatea neînțelegerii din partea tuturor. Este tot o idee de grandoare și asta, pentru că atâta timp cât crezi că nimeni nu te înțelege, nimeni nu are capacitatea mentală de a înțelege prin ceea ce treci tu, asta înseamnă că ești superior tuturor, nu? Nu poți să crezi că ești un geniu neînțeles fără să te gândești că ești un geniu. Ca atare, în identificarea ideilor de grandoare și grandomanie intră inclusiv această victimizare și neîndreptățire absolută a tuturor celorlalți. De asemenea, ceea ce au în comun narcisicul și psihopatul este această tratare a oamenilor ca pe obiecte. Iar această tratare a oamenilor ca pe obiecte vine din lipsa de empatie pe care o menționam și în ediția trecută. Pentru că atâta timp cât nu există empatie, nu există împărtășire, nu există rezonanță emoțională, asta înseamnă că celălalt este doar ca o chestie care umblă și se zbate pe lângă ei. Asta însemnând că celălalt nu are dreptul la propria sa existență, nu are dreptul la opinii, nu are dreptul la decizii, pentru că nu a demonstrat că le merită. O să întâlniți extrem de des în varianta narcisicului că ceilalți trebuie să își merite propria existență. Ceea ce de obicei se înțelege este că trebuie să faci ceva să meriți iubirea, să fii mai tolerant, mai înțelegător, mai răbdător, cu niște pretenții ale lor care sunt absurde, că trebuie să înțelegi pe ei indiferent ce variantă ar avea, tu trebuie să o înțelegi și să o accepti. Trebuie să ai răbdare cu ei, indiferent cât de mult te abuzează, tu trebuie să înghiți și să accepti, să ai o toleranță infinită față de toate capriciile, oscilațiile și crizele lor. Pentru ei, asta înseamnă iubire. În realitate, asta înseamnă renunțare la sine. Ca atare, pentru că ei nu pot înțelege complexitatea unei ființe cu empatie, cer acest lucru de la ceilalți și cer să li se răspundă, numesc ei asta, iubirea necondiționată. Adică dacă mă iubești, trebuie să mă iubești necondiționat. Vreau să precizez, poate aduce ceva lumină și ceva claritate. Iubirea necondiționată
nu există decât între mamă și copilul nou născut până undeva aproape de 1 an de zile, dar maxim 1 an de zile. Este perioada în care copilul nu oferă niciun feedback părintelui său, doar își manifestă nevoile existențiale de hrană, de protecție, de atingere, de îngrijire, de susținere, realmente, pentru că este important ca orice copil până într-un an de zile să fie susținut în demersul său de a exista în această lume. Iar în această perioadă 0-1 an avem această dragoste necondiționată, pentru că copilul doar există și nu-i poate oferi ceva înapoi părintelui său. Asta este dragostea necondiționată. Începând cu 1 an de zile, copilul începe să-i ofere un feedback părintelui, iar feedback-ul copilului vine din faptul că el începe și înțelege anumite lucruri. Începe și învață anumite lucruri. De exemplu, știe că dacă plânge, părintele vine. Știe că dacă țipă, părintele se supără. Știe că dacă are nevoie la toaletă sau face în Pampers, părintele vine și îl spală. Sau îl ceartă, sau îl iubește, sau îl pupă, sau se joacă cu el. Aici intervine condiția. Copilul învață lucrul acesta, iar părintele vede că începe și obține un feedback de la copil. Ca atare apare această condiție. Condiția relației, feedback-ul este condiționat. Se creează relația. Vreau să clarific foarte mult ce înseamnă această condiție. Condiția înseamnă ca cele două elemente să existe. Nu pot să am o relație de unul singur. Este condiționată de prezența celor două elemente, celor doi oameni. Doar doi oameni pot să aibă o relație. Condiția nu înseamnă constrângere, nu înseamnă limitare, nu înseamnă obligativitate, nu înseamnă persecuție și abuz. Condiția înseamnă cadrul în care lucrurile decurg. Narcisicul, pentru că vârsta sa de dezvoltare este undeva între 2 și 4 ani, emoțională. Vârsta sa de dezvoltare emoțională este undeva între 2 și 4 ani, maxim 5, este blocat acolo, în zona aceea. Tendința sa, ce face un copil între 2 și 5 ani, este să-și provoace părintele în permanență să se autoalinte și să-l pună pe părinte în dificultate și să-l tortureze un pic pentru a obține atenția și validarea părintelui. Asta numește narcisicul iubire reală, iubire condiționată, iubire necondiționată. Adică narcisicul trebuie să-i facă orice partenerului sau relației pe care o are, partenerului sau partenerei, în funcție de relația pe care o are, astfel încât celălalt trebuie să-i accepte absolut orice, ca narcisicul să considere că este iubit. Pentru că din lipsă de empatie nu se naște niciodată iubire. Atâta timp cât nu există capacitatea de empatie, nu există sentimentul de iubire, nici să primească, nici să ofere. Pur și simplu nu își găsește existența. Ca atare, cum spuneam mai devreme, totul este rațional, totul este gândit, organizat. Ești dușmanul meu sau nu ești dușmanul meu? Dacă mă lași să te torturez, nu ești dușmanul meu? Dacă nu mă lași să te torturez, ești dușmanul meu. Dacă mă lași să te torturez, îți dau voie să existi ca un obiect care îmi satisface mie anumite nevoi,
de validare, de bani, de sex, de putere, de statut. Dacă nu ești dispus să mi le oferi pe toate astea, devii dușmanul meu de moarte. Pur și simplu nu există varianta în care să nu existi și tu pe acolo. Sau să existi și tu pe undeva prin decor. Nu. La narcisic este îmi dai sau nu existi. Ca atare, varianta iubirii nu există. Cere, dar nu oferă și când îi se oferă și primește, îl sperie și anulează, distruge, pentru că narcisicul nu suportă oamenii empatici. Deși are nevoie de el și trage către el, în același timp se simte complexat de faptul că ei au ceva ce el nu are și îi urăște mai tare și trebuie să-i distrugă. Pe partea cealaltă, psihopatul este cel care se bucură foarte tare că ceilalți oameni au empatie. Asta înseamnă că sunt slabi, proști, manipulabili și el nu are empatie și asta îl face superior, pentru că asta înseamnă că el nu poate fi manipulat, păcălit, trișat, așa cum face el cu ceilalți oameni. Vedeți? Diferența dintre narcisic și psihopat este că narcisicul investește foarte multă emoție, furie, ură, totul este de raportul de dominare, care pe care, cine câștigă, cine are ultimul cuvânt, ținem secrete, ca să nu cumva să afle lumea cine sunt eu și ce vreau eu, pentru că asta mă pune în pericol să afle toată lumea cât de slab sunt și cât de mult mă urăsc și cât de mult nu merit să fiu iubit și păstrat printre oameni, pentru că nu merită atâta timp cât face rău oamenilor, nu merită. Și ăsta este adevărul. Și ca atare frica este de a nu fi dezvăluit pe bună dreptate. Pe cealaltă parte, psihopatul nu investește emoție deloc în acest lucru. Pur și simplu, el are dreptul să existe pentru că există, el este superior pentru că este superior, ceilalți sunt obiecte de folosit pentru că sunt obiecte de folosit și lucrurile sunt extrem de simple. Lui îi se cuvine, trebuie să primească, nu îi se dă, își ia cu orice preț, cu orice scop. Și aici ne întoarcem la o altă caracteristică comună pe care o au cele două tipologii și anume mințitul. Mințitul care de asemenea este manifestat diferit. În timp ce mințitul la narcisic este pentru a-l anula pe celălalt, când celălalt vine și spune adevărul în față, replicile sunt: ești nebună, habar nu ai ce spui, interpretezi realitatea, delirezi, nu e nimic adevărat. Adevărat e doar povestea mea, doar punctul meu de vedere, doar asta este adevărat. Dacă eu îți spun că afară este noapte și este zi, tu trebuie să mă crezi pe mine că e noapte. Asta înseamnă iubirea. Atât de absurd este. Și minciunile sunt pe față. Și scopul minciunilor este să provoace confuzie și îndoială. Dar dacă, pentru că oamenii cu empatie se gândesc că poate au greșit ei, se gândesc că dacă celălalt insistă atât de mult, o avea și el dreptate. Se gândesc că dacă ei păstrează adevărul, celălalt suferă și atunci sunt dispuși să renunțe la adevăr ca să nu producă suferință. În timp ce narcisicul o ține pe a lui, este încăpățânat, este absurd în cerințele pe care le are, cu scopul de a produce această îndoială, pentru că îi place că în urma îndoielii apare confuzia și în urma confuziei rămâne doar el în picioare. Doar părerea lui mai contează. Pe când psihopatul
minte privind orice, scanează, intuiește ceea ce se dorește a fi auzit și nu că se dorește a fi auzit pentru vreo fantezie personală a persoanei respective, nu, ci ceea ce se dorește auzit ca să obțină scopul pe care el și-l dorește. Dacă ea îi spune lui, te-am văzut că flirtai cu tărița și erați împreună și vă sărutați, el spune, da, așa este, ai dreptate, mi-a fost rușine să-ți spun, ea a venit peste mine, n-am putut să zic nu, am fost constrâns de situație, am făcut chestia asta doar ca să mă lase în pace, că e nebună. Da? Adică ceea ce face este să răstălmăcească adevărul astfel încât să își întoarcă partenerul împotriva celorlalți, dar să nu se mai uite la el. Să nu se mai uite la el, să-i urască pe ceilalți, ca și cum ceilalți sunt o amenințare pentru relația lor, iar el rămâne minunat, unic, perfect. Pentru că atât narcisicul cât și psihopatul au aceste idei de speciali, unici, perfecți, ei nu greșesc niciodată, ca atare. Niciunul, nici altul nu suportă niciodată critica. Diferența este modalitatea de manifestare, că narcisicul, când primește o critică, este foarte virulent, agresiv, dominator, manipulativ, pe când psihopatul se preface că acceptă critica, dar el nu aude nimic, nu respectă nimic, nu înțelege nimic. Tot ceea ce face în timpul în care cineva îi aduce critici este să învețe ce să spună și ce să facă ca să îl păcălească din nou pe celălalt. Nici de cum să corecteze ceva, nici de cum să înțeleagă sau să învețe ceva pentru sine. Învață numai în permanență cum să manipuleze. Tocmai de aceea psihopații sunt mult mai abili decât narcisicii, pentru că la narcisic se vede, este dominator, agresiv, violent verbal, violent fizic. Psihopatul este tăcut, este, aș putea să spun, mai evitant, a nu se confunda cu personalitatea evitantă, este mai evitant în manifestare, este mult mai speculativ, este scrocul ăla despre care vorbește toată lumea. Așa de bine vorbește și de dulce și de spune tot ce trebuie ca să constate până la urmă că totul a fost o înșelătorie și o prefăcătorie. Mai avem aici diferențierea între cele două tipologii vis-a-vis de sentimentele de rușine și de vinovăție. Iarăși vreau să clarific că atâta timp cât nu există empatie, posibilitatea de a avea sentimente de vinovăție și de rușine este foarte mică. Deși inițial s-a crezut că nu există deloc nici rușinea, nici vinovăția la niciuna din cele două tipologii, ulterior s-a constatat că, deși nu există empatie la niciunul, nici la narcisic, nici la psihopat, există totuși sentimentul de rușine cronică la narcisic și nu la psihopat. De ce? Pentru că rușinea este un sentiment social. Nu are a face cu empatia, ci are a face cu etichetarea, are a face cu judecata. Copilul narcisic este corectat în copilăria lui prin rușine. Nu ți-e rușine să refuzi mâncare, alți copii n-au ce mânca și tu refuzi ciorbița. Nu ți-e rușine să o vrei în brațe, că ești băiat mare. Nu ți-e rușine să plângi, că ești băiat. Băieții nu plâng, arăți că ești slab.
Asta este la narcisic. Acest sentiment social se manifestă în narcisic. Narcisicul trăiește în permanență rușine socială, este un motiv pentru care și susține în plus acest fals ego al grandorii și al puterii absolute și al supremației. Spre deosebire de psihopat, care mai degrabă se consideră invincibil, psihopatul nu trăiește rușinea și vinovăția pentru că lui nu-i pasă. Pe el nu-l interesează. Oamenii sunt doar obiecte de folosit. Nu merge cu unul, merge cu altul, nu are nicio problemă. Psihopatul nu este revendicativ cum este narcisicul. Narcisicul este foarte revendicativ, foarte răzbunător, duce adevărate cruciade ca să-și, răzbune până la urmă o idee absurdă de-a lui care nu are nimic a face cu realitatea, dar i-a stârnit furie incontrolabilă. Pe când psihopatul nu are acest lucru. Pentru el oamenii sunt furnici, ce mi-e că e o furnică, ce mi-e că e alta, n-are nimic, ele sunt acolo. Da? Pentru că psihopatul nu se atașează, nu face obsesii, narcisicul face obsesii. La narcisic contează cine anume este prin selecție ca să-i valideze ego-ul său. La psihopat nu contează de la cine ia banii. Important este să ia. Tocmai de aceea, psihopatul nu are atașamentul față de nimeni. Narcisicul are obsesivitatea față de anumite persoane. Iarăși, este o diferență subtilă care este destul de greu de observat dacă nu ai un istoric semnificativ al vieții respectivelor persoane ca să poți să faci diferențierea între tipologii. Mai sunt multe de spus, printre care și loialitatea, pentru că psihopatul așteaptă loialitate, în timp ce narcisicul se așteaptă mai degrabă să fie trădat. Iar aici ne întoarcem în zona de relație, iar pentru zona de relație, respectiv diferența dintre cum arată o relație cu un narcisic și cum arată o relație cu un psihopat, mă refer la relațiile de cuplu, dincolo de relațiile sociale, consider că merită o ediție specială și separată. Ca atare, cel mai probabil, ediția următoare va fi despre diferența dintre relația de cuplu cu un narcisic și relația de cuplu cu un psihopat. Desigur, asemănări și deosebiri. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.